Bună și bine v-am regăsit la un episod din Among Us. Astăzi o să ne jucăm cu Andreea. Bună! Și... da. Se pare că o să fiu galben. O să fiu gălbejut. Iar azi e ziua mea, după cum se pare. Bine, nu e ziua mea. Te rog să fiu impostor. Andreea e impostor. Cu IT. Andreea, vină după mine. Mă las să te omor. Nu, Andreea, nu mă omoră. Da, uite mai e cineva cu floare. Andreea, nu mă omoră, bine? Nu te omor, dar mă duc după unul, că să fac quest-uri. Bine, hai că... Malefică. Hai, du-te, omoară-l pe ăla, că zic eu că e liber. E liber, omoară-l. Am mort. Bine, vino, ieși de acolo. Am reușit. Zic eu, că eu te ajut. Și la urmă zi tu mă omor pe mine, da? Da. Așa, ca să câștigi ce albeam. Andreea, unde te-ai dus, oi? Nu te duci în trap. M-am dus în trap. Ieși afară, unde ești? Vino cu că e pink aici cu o floare la cap. Uite-mă pe pink, tu mi-ai luat floarea. Și e și negru aici la mine, vino și omoară pe... Nu mai pink, că mi-a luat floarea. Omoară. Nu omoară. Nu omor, că și ăsta. Ai și... Nu omoară. Stai. E alb aici. E frică. E și prietenul tău. A apăsat cineva. Pink a apăsat. Pink. Ba, cred că a văzut când... Scrie și tu pink. This is pink. Scrie pink. Scrie pink. Cum se scrie pink? P-I-N-K-A... Nu. P-I-N-K-A? Nu, da. Nu. Așa. Și scrie acolo pink. Pink. Skip. Yellow. Pink! Bă! Pink este. Bă, votează pe pink. Votează-l pe pink! Pe pink. Da, pe pink. Că mi-a luat floarea. Ți-a luat floarea. Votează-l eu odată. Votat. N-ai votat. Bă, m-a votat voi, bă, scârbelor. Trebuie să-i omori. Trebuie tu să-l omori pe purple, că te ajut eu. Și după aia pe pink. Da? Ca să... Că ei știe că ești tu și trebuie să te duci să-i omori. Hai, vină încoa. Unde ești? Bă, uite, amândoi ți-au luat floarea. Băi, asta amândoi. Vină încoa. Mișcă. Dar nu poți să iei pe Dă-i amândoi kill. Vină aici și dă-i kill pe kill. Așteaptă. Nu mă las să fac bani cu kill. Vină încoace, mă, și... Dar nu mă las acum să fac kill. Bine, așteaptă. Prefătești tu faci pe acolo și când te lasă, dă-i kill direct. Că ești singură cu purple. 25, 24, 23. O plecat. Băi, e alb aici. Mama, am crezut că mă omoară prietenul tău alb. Dar oricum, pink a murit. Vină încoa. Purple a murit, că l-am văzut pe al tău alb. Gata, uite, e aici, am închis cu purple. Vină încoace, băi, Andreea. Dar am văzut una aceea. Bine, tu ți-și omoară. Nu mă omor. Nu te omor, că nu s-a micat. Pe mine mă las la sfârșit. Nu, stai că am văzut tu. Vină încoa, uite-l aici. Dă-i kill. Nu pot, dar era să dau ție kill. Bă, nu fi puțin. Bă, nu mă omor pe mine, că eu te ajut și tu ce faci? Stai că-s doi aici, fac. Unde ești? Faci pe tine? M-a văzut? M-a văzut unul când l-am omorât pe ăla. Ce culoare era care te-a văzut? Uite ăsta. S-H-E-T. Shet ăla. Shet. Scrie brown. Brown. Bro? Cum se scrie brown? Am scris pe Shet. Haide, bă, votați pe brown. Votează pe maron, Geo. Cu maron? Da. Ca scăpăm de el. Skip. A tu zice schimb mereu. Bă, frate. Dar ăsta nu Ce e skip? Ăla tău, adică dă skip, adică dă mai departe că nu vrea. Bă, m-au scos pe mine, frate. Alea scos fantomă și te ajut. Perfect. Bă, frate, dar ăla tău, da, știu, ăla tău e bolovan. Ce culoare e la maron? Trebuie să te duci să-l omori neapărat. Vină cu mine. Da. A ieșit ăla, a ieșit, bine. Mamă, știa că l-omor mi-a luat floarea. Vină încoa, că e purple singur aici, vină Păi încoa. aici la purple. Vină încoa, cât de la mai ai?
37. LOL, uite, a rămas ăsta lăguit. LOL, frate, a rămas ăsta copilul lui aici, singur el. Eu am murit ăla. Așa. Andreea, unde ești? Nu știu, sunt contracte. Bă, vin aici la electrical și afară la electrical. Stai cu aici. Nu, lasă, vină cu, gata, știu unde ești. Ia în sus, aici, pe aici. Uite, ăsta e du-te, Doamne, iartă. Lasă-mă, pace, mă. Stai cu ei aici, stai cu toți aici. Fă și tu așa. Nu, apucă-mă iar roșu, mă. Dar mă enervează roșu ăsta. Jur. Deci dacă zice că ești tu... Mă. This is blue. E blue. Adică tu, bă, scrie pe purple. Scrie purple pe ce? Purple. Scrie purple. Scrie purple. Oh, nu, să nu zici că l-ar putea vota pe tine. Votează și tu, votează pe purple. Poate, doamne ajută, pe purple ăla. Da, am votat-o. Bă, ți-am zis eu că te-au votat. Bă, dar și el ar putea vota pe tine. Dar e prost, e în echipă. Ăla cred că vrea să fie singur. Ce-a fost impostor? Haide, dă-i leave. Ieșim că nu mai are niciun rost. Și revenim cu meciul. Poate nici când în episodul ăsta și Brawl Stars, nu știu sigur. Sau poate nici că nu mai Among Us. În fine, nu uitați să vă abonați dacă sunteți noi pe canal. Să facem 50 de abonați, vă rog eu mult de tot. Mulțumesc super mult pentru 40 de abonați. Și revenim într-un meci nou. Și iată am revenit cu un nou episod, cu un nou de nostru ăsta, nou meci, ca să zic așa, o nouă rundă. Sperăm impostor. E singură? Da, bă, dar stai că tu ai pe unul. Trebuia să dai cu 2 impostori. În fine. Tu ai dat. Vrei să mă Dar tu ai dat. Vrei să mă omori zi? Da, ca să mă ajuți. Uite ce... Vino la electrică. Vino cu acui Vino cu acus 2 și 2 puști. Păi da, dar eu sunt singură, n-am pe niciunul în echipă. Tu ai selectat cu doar un om. Doar un impostor. A apăsat impostor. Știe că e unul și trebuie să aleagă pe unul. Bă, deci dacă mă aleg... Ăsta. Stai să vedem ce zice asta. This is white. Dar așa, votați-l pe white. Mulțumesc că m-a ajutat. Votează și tu pe alb. White. Votează pe alb. Da, nu colțează afară. Băi, mai scrii și tu pe cea. This is brown. Sau nu știu, chestii de genul. Știi, ca să mă ajut să-i scot. Să-i scot afară. LOL ăla trebuie să... LOL și alb. White. Acum albul trebuie să mai voteze. Hai, alb. Pink. Mi se electric pink. Nu spun. Eu sunt tu ce ești, verde? Ești verde deschis. Verde, eu sunt cea mai glăduță. În fine, aparent albul ăsta nu mai are de gând să voteze, de aici o să pun stop la episod și o să mă întorc când are de gând ăsta să voteze. Revin. Bun, a votat, mama l-a votat pe la negru. Aparent ăștia au votat, l-au scos pe alb afară. În sfârșit, după vreo 12 secunde așa, a apucat și el. Să vedem cine e singur. Admin negru. Admin negru. Nu mai e, a venit și Pink. Dar pleacă acum Pink. Hai repede. Așa, am revenit, ca să aud de gălăgie, stau aici la electricul. Vrei să te omor? Nu. Bine, atunci hai la îngrămăzeală. Vino încoace, că după aia credește că tu ești impostor. La grămadă! Dar cred că chiar... Aici și acum... Yay! Hai să fac și eu aici, să mă prefac. Să nu creadă ăștia că după aia sunt eu. Bă, dar stați și voi mai mulți acolo așa ca să pot să vă omor. Așa. Vino cu aceea la navigațion, că-i... Navigație, mamă, frate, ce engleză. Eu mulțumesc. Vezi că ai puțină engleză la colțul gurii. Da. A plecat. Uite, e genius. Vino cu că e Vezi, genius. stai, că uite, vezi că vin ăștia. Trebuie să te uiți și tu pe sus, vezi dacă mai vin. Ăștia cred că se joacă toți. Yay, vino cu Vin. Centros. L-a găsit. Cred că era... Tu ai dat? Nu. Era unul semn acolo. E... Pol. Scrie negru. Black. B.
mai mă, frate. Vezi? De lac, cred că am scris. N-are nimic și așa, mă scoate, gata. Am scris black. Bă, dar nu m-am uitat, frate, și nu m-am omorât pe ăla. Asta e. M-a scos. Bă, dar votează-mă și tu odată. Ce ți-am zis? Am scris black. Bă, dar tu trebuia să te aia, vezi că tu e unul singur și mi-e greu așa. Și când am plecat și eu în sfârșit, bine, frate, deci o să pun pauză la episodul și o să mă întorc când o să fiu impostor, dar cu 2. Oleo. Bun, am revenit. N-am fost impostor, dar na. M-a omorât albastru din primul. Cum? Ți-am zis că îl bănuiesc pe albastru. Și sigur e cu roșu. Scrie, mă, albastru, blu, b, l, u. Am revenit pe un nou dintre ăsta joc, minigame. Bine, nu e joc nou, în fine. Andrei a rămas în jocul, în game-ul ăla. Și suntem pe cont propriu. Așa, hai să vedem ce facem. Hai că purple, da. Portocaliule, ești cam suspect așa. Găsezi din joc. Vrei să ieși din joc să intri iar? Da. Gen din runda asta, să ne jucăm în 2. Și așa nu sunt impostor, deci revin când o să mă joc cu Andreea și speră, Doamne ajută să fim impostori. Stai, mă duc și eu aici. Poate mă omoară vreun. În fine, revin. Am intrat aici, nu joc. Bă, eu sunt roșu, așa, mersi. Please, roșu, așa, thank you. Așa, să vedem, ăla cică Gigi, cred că s-au mai jucat ăștia și au făcut ceva meci epic. Ești impostor? Nu. Nici eu, ce trist. Așa, să vedem purple. Andreea, unde ești? Vino cu mine. Nu fac aici acum. Ce mai scârție ușa aia. Hai să vedem. Orange. Nu știu, n-așa am finit. Dacă e orange, dacă nu e orange, îl votăm pe verde. Ce culoare ești? Eu sunt verdele ăsta mai închis. O verde votez. Nu știu că impostorul mereu votează primul. Da, votează și tu pe Matia. Omul. Tot om. Și nu uitați să vă abonați, știu că am mai zis chestia asta, dar vreau foarte mult să ajung la 50 de abonați. Sper că vă place ceea ce fac. Și puteți să veniți și cu un follow pe TikTok la Andreea 3 puncte N. Mici, litere mici. Ursus. România. Asta era? Nu era el. Sărac. Atunci înseamnă că e verde. Vino cu mine că e verde. Verde e suspicios. Verde sus. Andreea, vino cu mine că e galbenul ăsta aici și mă urmări. Și doamne iar cum a pus. Un corp mort oare? Aoleu. Tu mă enervează când faci așa de 5, 4, 5. Ua, ce corp ciudat! 9, 4. Așa. M-am închis aici singur. Sunt închis aici. Închisă. Să mă duc la electrică. Bă, puteți deschide și ușile. Așa. Andrei, ai murit? Nu. Săracul este. E vie? Sunt super activ. Așa. Să mă duc și aici așa. Să mă duc să văd. Andrei, uite ce face acum. Am dat niște guluri afară. Să nu uitați să vă abonați și la și la Ninja Boy. Are și el acolo 36 de abonați. Să așteptăm să facă și el 40. Am arăt al purple.
Purple! Bine, de fapt, red. Așa are numele, red. Victorie, deci era purple. A ieșit. Nu uitați acolo să dați un subscribe, like la acest videoclip și să strângem 5 like-uri și mai fac episoade cu Among Us și ne vedem data viitoare. Pa!